Fiecare dintre noi are nevoie de o șansă. O șansă de a arăta cine este cu adevărat. O șansă la fericire. Salut, Edelweiss! O șansă la viață. Salut, Edelweiss! O șansă la succes. Salut, Edelweiss! O șansă la victorie. Salut, Edelweiss! O șansă la performanță. Salut, Edelweiss! O șansă la afirmare. Salut, Edelweiss! Când le este greu, oamenii trebuie ocrotiți pentru a scoate la lumină adevărata lor valoare. Moldova are nevoie de performanță, de educație, de artă, de sănătate, de muzică, de cultură. Sprijinim oamenii Moldovei pentru că ei reprezintă viitorul. În 3 ani de activitate, Edelweiss a realizat 17 campanii naționale, 163 de sponsorizări sportive, 19.754 de donații de carte. În 3 ani de activitate, 70 de școli au fost dotate cu calculatoare noi. 200.070 de familii aflate la greu au primit ajutor și au fost acordate 200 de burse pentru tineri performanți. În total, 313.290 de oameni din toată Moldova au beneficiat de sprijinul Edelweiss. Edelweiss. Susținem oamenii care vor susține Moldova.